intru în el și trec în copilărie, pășesc în pasmul tinereții fără bătrânețe și al vieții fără de moarte. Mă învelesc în el ca într-o pătură pe care iarna o pun peste frig, ca în pielea care mă ține în trup. El mă respiră și astfel trăiesc în nările cerului, în plămânii lui, în celulele din care Duhul se poartă pe ape. Sunt o sămânță a cerului. În cuvânt am căzut și am devenit cuvânt. În lacrimă am căzut și am devenit lacrimă. Pe brațele crucii am căzut și sunt cruce pe care păsările își răstignesc zborul. Am semănat cu mine aerul și podurile de piatră ale memoriei, altarele pe care țapii spășitorii și află sfârșitul. Sunt o sămânță din care plesnește lumina ca un viricel verde. Veniți, semințe ale cerului, să semănăm cu noi însene întunericul, lipurici ai Domnului, lampadare care gonesc în serarea. Suntem biserică, pe cupola căreia penițe se înalță ca niște cruci ale cuvântului, care veșnic se scrie pe buzele noastre, pe cei patru pereți ai inimii, de cum izvorăște sângele devenit lumina a lumii. Tu ești cerul, Doamne, muntele și drumul pavat cu îngeri. Eu sunt biserica, sunt cupola voltită sub ochii tăi care mângâie pământul. Tu ești candelabrul coborât în mine să risipești întunericul, lumina care îmi străbate adâncul. Dacă fiecare om ar deveni biserică arcuită sub cer, nu ne-ar mai trebui scară către chipurile sfinților. Fiecare s-ar zidi pe sine în icoana cerului, în celulă a vieții fără de moarte. Să vorbim rugăciuni și în aripi de înger. Benedicțio, Domine! Inima noastră cer se face sub cer și se poartă pe apă. Mulțumesc!